ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 4 septembrie, aici la fxmarkets.com. În cazul bursele de valori din SUA, Wall Street a fost închisă de ziua muncii și tranzacțiile s-au făcut la un volum scăzut. Discursul de vineri al președintelui Fed Bernanke ar putea da un imbold acțiunilor al căror tranzacționare se va relua astăzi. S&P rămâne bullish cât timp se tranzacționează peste nivelul de suport de 1390. Dow Jones rămâne de asemenea bullish dacă se menține peste pragul de 13.000. Dolarul american s-a depreciat ușor față de majoritatea valutelor principale după discursul președintelui Fed de vineri. Bernanke a afirmat că ar trebui continuată politica de cumpărare a obligațiunilor prin programul QE, ceea ce va duce la o depreciere a dolarului. Astăzi, ISM Manufacturing PMI se estima la 50 față de valoarea anterioară de 49,8. Pe piața mărfurilor, aurul a crescut cu 0,2%, închizând la $1.691 per uncie, după un volum redus de tranzacționare cauzat de ziua muncii. Metalul prețios este aproape de nivel de rezistență de 1710, într-o puternică tendință ascendentă și ar putea ajunge la $1.750. Prețul țițeiului a crescut cu 0,8%, închizând la $96,95 per baril și se îndreaptă spre ținta de $100. Cât timp se menține peste nivelul de suport Fibonacci de $94, tendința rămâne bullish. Euro s-a apreciat ușor față de dolar, deoarece BCE pare pregătită să ia măsuri de stimulare economică. Manufacturing PMI Italia a înregistrat o valoare de 43,6 față de cea estimată de 44,9. Astăzi vor fi publicate modificările privind situația șomajului din Spania. Euro ultima valoare 1,2590. Lira sterlină nu s-a modificat față de dolar și a înregistrat valori ridicate față de acesta timp de 3 luni, după ce raportul privind industria a fost mai bun decât estimările. Manufacturing PMI se află la 49,5 față de 46,1 cât era așteptat. Perechea se află într-o divergență negativă care ar putea duce la inversarea tendinței pozitive. Lira sterlină, ultima valoare 1,5880. Dolarul canadian nu s-a modificat față de dolarul american. Tendința pe termen lung a perechei este în scădere, cu o țintă de 0,97. Nivelul de rezistență se află la 1, iar dacă nu este străpuns, este foarte probabil ca tendința să rămână bearish. Dolar canadian, ultima valoare 0,9865. Asta e tot pentru astăzi. Sunt Liviu Popescu și v-a prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.